Profit de ocazie pentru că ați vorbit și de venituri și de Planul Național de Redresare și Reziliență. V-aș întreba mai concret referitor la pensii, pentru că am văzut poziția a doi miniștri foarte importanți din guvern referitor la acest subiect, Ministrul Muncii, Ministrul Fondurilor Europene aici de față, care vorbeau despre necesitatea ca aceste cheltuieli să nu fie limitate, să nu existe un procent care să limiteze aceste cheltuieli cu plata pensiilor. Și în acest context v-aș întreba dacă susțineți această poziție, respectiv o renegociere a Planului Național de Redresare și Reziliență pe acest subiect și dacă dumneavoastră considerați că guvernul ar trebui să ia toate măsurile necesare pentru a majora pensiile inclusiv în acest an. Mulțumesc! În condițiile în care avem inflație, avem prețuri în creștere la energie, la alimente, la combustibil, peste tot, este evident că și pensiile trebuie să crească pentru a da șansa pensionarilor să-și permită cel puțin un minim necesar. Așa cum cresc salariile atunci când avem inflație și prețuri în creștere, așa trebuie să crească și pensiile. Am mai spus-o de câteva ori și lumea nu știu dacă a înțeles foarte bine ce am vrut să spun. Este imoral și incorrect ca prețul unor crize să fie plătit numai de pensionari. Pensionarii nu au nicio posibilitate să intervină cum are cineva care este în deplinătatea forțelor. Dacă nu-i ajung bani, își caută alt job, poate mai lucrează peste program și așa mai departe. Pensionarii stau în ceea ce primesc pensia lor și mi se pare rezonabil ca nivelul acestei pensii să fie adaptat situației. Și atunci este clar că guvernul trebuie să vină și va veni cu un plan serios care abordează frontal această chestiune.